Arturo, convins că va reuși să cucerească inima Valeriei, devine sigur pe el până la aroganță și face un pariu riscant cu Nicolas, mizând pe propriile sale sentimente ca pe o victorie sigură. Dar dragostea, așa cum avea să afle curând, nu se joacă la noroc. Între timp, Juan, prizonier al propriei soarte, se trezește implicat într-o bătaie violentă în închisoare. Deși nu a început conflictul, este acuzat că a provocat totul. Nevinovat și lipsit de apărare, Juan devine ținta sistemului care pare hotărât să-l distrugă. Mar, care încă luptă să-și păstreze speranța, se simte trădată când descoperă că Valeria, cea pe care o consideră apropiată, a fost aleasă drept imaginea campaniei lui Arturo. Sentimentele de gelozie, durere și confuzie o copăleșesc, iar relațiile dintre toți devin tot mai tensionate. Valeria, însă, nu trăiește nici ea un moment de glorie. Se simte umilită și furioasă când află că Arturo a folosit o fotografie cu ea, făcută în fața casei, fără permisiunea sa. În ochii ei, gestul lui nu mai este o dovadă de dragoste, ci o trădare, iar disprețul pe care îl arată este pe măsura rănilor adânci pe care i le-a provocat.